Câte kilograme ai slăbit în perioada asta de când colaborăm noi? Noi când am început aveam 96 de kilograme și acum am ajuns la 85, ceva, 85,2, fluctuează. Da. Într-o lună de zile extrem de bine. Da, e destul de mult. Acum, ce drept, nu toate sunt grăsime, mai este un pic de retenție de apă. Cum te simți acum în momentul de față cu aceste aproape 10 kg în minus? În primul rând, e la nivel psihic. Eu sunt foarte mulțumit, împăcat cu mine, am slăbit, am dat kilograme astea jos. Apoi vine legat de corp, mă simt mai ușor, mă simt mai flexibil, ca să zic așa, nu știu cu bine, poate nu-i potrivit cuvântul, dar mă simt foarte bine, mă simt ușor, nu mă mai dor picioarele, cum am spus că aveam probleme la început cu zona de articulație, cam așa. Spatele e mai ok, mușchii, acum la mușchi am simțit diferența cea mai mare, sincer să fiu. Cum ți se pare stilul ăsta de viață flexibil? Nu ții dietă strict, adică nu mănânci numai piept de pui, orez, legume și așa mai departe. Sincer, e foarte fain și având în vedere că deja m-am obișnuit cu el, n-aș prea vrea să mai fac altceva. Pentru că e relaxant, adică e ca și cum nici nu trebuie să te gândești așa de mult la el, trebuie doar să ai grijă la aspectul de a avea grijă ce mănânci. Dar oricum aici intervii și tu cum ai ajutat perioada asta. Rețetele din aplicație, cum ți s-au părut? Foarte gustoase, foarte simplu de gătit, nu văd niciun motiv de ce n-ar avea cineva să le încerce. Adică eu oricum primul lucru pe care l-am făcut când am început cu tine, am luat rețetele la rând. Mare parte dintre ele care au fost pe gustul meu, de asta aia și așa de multe mă gândesc pentru că e pentru gustul fiecăruia. Mie personal cel mai mult mi-a plăcut să-mi fac burgeri, pizza, avea acolo rețetă cu pizza, paste, smoothie proteic. Nu ai investit mult timp în gătit, în sport, ți-o luat foarte mult timp. Nu, și plus că dacă o faci cu plăcere, oricum nu-ți dai seama dacă treci timp, mai ales dacă fac o mâncare bună cum erau din rețetele tale, nu, jumătate de oră maxim dacă nu las să fac ceva.